Hello, this is Salut, your heart. Sunt inima ta. Can you hear mă auzi? Can you feel mă simți? I know we haven't talked Știu că n-am vorbit de ceva vreme, but I was thinking, dar mă gândeam că ți-ar folosi o pauză ca să te reconectezi. Acordă-ți timp să reevaluezi ce știi despre tine însăți și despre lume. Până la urmă, aceasta e o poveste despre viața ta. O poveste despre mine și despre tine, despre noi toți, ca indivizi și ca întreg, și despre noi moduri de a vedea că toți suntem conectați. Însoțește-mă într-o călătorie înălțătoare a inimii, minții și spiritului. Să descoperim cum să ne reconectăm și să trecem de la vechea viață la una nouă, începând chiar aici și acum. Ați remarcat că uneori viața pare să zboare pe lângă noi? De parcă totul se mișcă cu un milion de kilometri pe oră. Avem mai multe de făcut în mai puțin timp. De parcă am avea constant o listă nesfârșită de corvezi. Deseori e greu să ții pasul și ușor să te simți extenuat, copleșit. Din ce în ce mai mulți oameni se simt singuri, separați de sine și de ceilalți. Dacă ai aceste sentimente, să știi că nu ești singur. Asta e starea lumii de astăzi. Această complexitate crescută a vieții moderne competitive e o reflexie exterioară a vitezei schimbării. Viața, inclusiv noi, evoluează permanent. Doar că acum o face într-un ritm accelerat, în timpul unei perioade importante și unice din istorie. Vechile sisteme eșuează și altele noi încearcă să apară. Multe societăți și guverne se află în stare de haos și transformare. Acestea sunt condițiile evolutive, extraordinare ale vremurilor noastre. Totuși, începe să ia având și un alt fenomen. Mulți oameni din diferite domenii, culturi și profesii simt o dorință de schimbare pozitivă în ei înșiși și în lume. Există un imbold interior dat de intuiția noastră de a trezi noi posibilități și dorința de a evolua. Putem să creăm. Nu să așteptăm apariția echilibrului și a fluxului în aceste timpuri schimbătoare. Există o oportunitate de a deveni mai puternici. Unul dintre aspectele cele mai importante ale schimbărilor din prezent e redescoperirea unui lucru care a stat întotdeauna ascuns la vedere. Inima. Pe lângă haos, apare o conștiință nouă bazată pe inimă și pe inteligența ei. Cercetătorii descoperă că deprinderea accesării inteligenței inimii e cheia prin care putem să gestionăm viteza schimbării personale și să creăm o nouă experiență de viață. Cred că cea mai importantă descoperire din ultimele milenii, sau mai mult, e descoperirea electricității. Oamenii știau de existența ei, dar nu și-o puteau explica. Nu știau ce să facă cu ea. Odată ce au reușit să o exploateze, totul s-a schimbat. Viața ni s-a schimbat total și rapid. Lumea de azi e total diferită datorită electricității. Într-un fel, asta e adevărat și în cazul inimii. Știm ce este, vorbim, scriem, cântăm despre ea, ne referim la ea. Când ne indicăm pe noi înșine, ne îndreptăm degetul către ea. Deci știm despre inima. Dar adevăratul potențial și inteligența inimii așteaptă să se dezvăluie. Asta începe să se schimbe. Când vom începe să exploatăm puterea și inteligența inimii, totul se va schimba. Modul în care gândim, simțim, modul în care funcționează lumea și în care interacționăm, toate se vor schimba dramatic și rapid. La fel cum electricitatea a schimbat lumea exterioară, inima va schimba lumea interioară. În această experiență, prin învățarea unor tehnici simple, prezentarea unor exemple reale și declarațiile experților, vei avea ocazia să simți inteligența inimii tale și să afli cum te poate ajuta fizic, emoțional și spiritual. Vei învăța cum să te conectezi cu ea în moduri practice, ca să reduci stresul vieții cotidiene, să faci față mai bine provocărilor și să devii cine ești cu adevărat.
Vino cu mine într-o călătorie care te va ajuta să treci de la epuizare, la reînnoire, de la separare, la conectare, de la minte, la inimă și la spirit. Redescoperă-ți cea mai bună versiune a ta. E timpul să vă cunoașteți din nou. E timpul să ne înțelegem unii cu alții. A sosit timpul inimii pe planetă. Bătaia inimii rămâne cu noi de la începutul până la sfârșitul vieții. Dar celor mai mulți ne-a fost prezentată doar ca un mușchi care pompează sângele și menține circulația până când murim. La nivel biologic, eficiența inimii e uimitoare. Dacă avem grijă de sănătate, inima poate funcționa neîntrerupt 100 de ani, fără îngrijire, curățare, reparare sau înlocuire. Dar, pentru toți, inima are și o dimensiune mult mai profundă. O găsim în expresii populare precum ascultă-ți inima, urmează-ți inima, fă asta din inimă, printre multe altele. Aceste expresii despre inimă rezonează cu fiecare dintre noi, indiferent de vârstă, religie, etnie sau educație. De fapt, ele apar în majoritatea limbilor și chiar și în culturile străvechi. Timp de milenii, culturile antice ale planetei, mesopotamienii, egiptenii, babilonienii, chinezii și grecii, au împărtășit convingerea și cunoașterea comună despre inimă ca sursă de inteligență și călăuzire interioară. Ei credeau că inima e capabilă să influențeze și să controleze emoțiile, moralitatea și capacitatea de a lua decizii. Știința modernă arată că cele spuse de mii de ani sunt adevărate. Acum știm că inima fizică e un centru de procesare a informațiilor, ce trimite semnale importante către creier și restul corpului. Are un sistem nervos complex numit creierul inimii, ce comunică cu cel cranian. Ea produce un câmp electromagnetic puternic, influențat de emoțiile tale. Inima influențează totul, emoțiile, modul în care interacționăm cu ceilalți, funcția creierului și sănătatea. Da, inima, la nivel biologic, vorbește. Întrebarea este, noi ascultăm? Inteligența inimii nu e doar fizică. Ea cuprinde unele dintre calitățile umane cele mai înalte. Multe dintre cele mai înalte emoții sunt asociate cu inima. Emoții precum aprecierea, grija, iubirea, bunătatea, răbdarea și compasiunea. Valoarea lor transformativă izvorăște din mintea energetică sau spirituală, care influențează informațiile inimii fizice. Inima e asociată și cu o sursă mai profundă de înțelepciune, o cunoaștere intuitivă ce șuntează tiparele normale, lineare, de gândire. Ea e deseori numită vocea inimii și se știe că ne ajută să facem alegeri mai bune și să interacționăm mai bine în viață. Intuiția inimii este vocea adevăratului nostru sine. Când ne conectăm la acea parte din noi, reușim să ne depășim limitele și să avem realizări care ne pot surprinde. Calitățile inimii sunt discutate de obicei făcând referire la emoții, iubire, grijă, compasiune, apreciere. Acestea sunt deseori asociate cu inima. Dar există și altele, precum noblețea, demnitatea, onoarea, curajul, bunătatea, răbdarea. Toate acestea sunt calități ale inimii. Când le manifestăm în viață, ea ne tratează diferit. Reacționează diferit la noi. Când expunem aceste calități în interacțiunile cotidiene, viața ne va răsplăti într-un mod total diferit. Pentru mine, suprema calitate a inimii este iubirea însăși. Dacă îți imaginezi un curcubeu întreg, iar lumina include toate culorile lui, poți să separi fiecare calitate a inimii din acel spectru de culori. Grija, compasiunea, acestea sunt puternice fiindcă te ajută pe tine
să te eliberezi de stres și să te vindeci. Dar îi ajută și îi ridică și pe alții. Putem prelua controlul asupra emoțiilor mai mult decât am crede. Dacă învățăm să ne conectăm la calitățile inimii, să le activăm și să le cultivăm, trimitem semnale diferite de la inimă la creier, care ne schimbă percepția și ne ajută să alegem modul în care reacționăm la situații, spre binele nostru și al celorlalți. Calitatea emoțiilor pe care le trăim, precum compasiunea, aprecierea, recunoștința, starea de bine, fac inima să trimită către creier un semnal diferit decât atunci când suntem stresați, nerăbdători, frustrați sau anxioși. Când lucrez cu soldații, curajul, demnitatea, onoarea sunt calitățile care îi ajută să se ridice. Când lucrez cu personal de îngrijire, compasiunea, grija, bunătatea sunt calități care te înalță. Trebuie doar să fii sincer. Acum știința începe să înțeleagă că aceste emoții înalte pe care oamenii le asociază cu inima influențează cu adevărat pulsul și calitatea semnalelor neuronale trimise către creier, pe care el le interpretează. E important de înțeles că inima are multe fațete. Conține intuiția, este desigur și inima fizică, dar și aceste calități minunate ce ne oferă bogăția și împlinirea pe care le merităm cu toții. Cei mai mulți oameni preferă iubirea, entuziasmul, aprecierea, în locul resentimentelor, anxietății sau depresia. Dar deseori lumea din jur pare să scape de sub control. Și în ciuda intențiilor bune, oricui este greu să-și mențină echilibrul emoțional. Din păcate, dacă nu ne activăm calitățile inimii, viața poate deveni mult mai întunecată. Și nu trebuie să fie așa. Acum, să ne conectăm la inimă, cu ajutorul respirației concentrate pe aceasta. Concentrează-ți atenția în zona inimii. Imaginează-ți că respirația curge înspre și dinspre inimă sau piept. Respiră un pic mai rar și mai adânc decât de obicei. Încearcă să simți că energia din cap se revarsă acum către inimă. Mențineți atenția acolo și respira adânc și rar, într-un ritm constant, comod pentru tine. Tehnica mi-a oferit multe oportunități de a alege opțiuni alternative, mai ales atunci când lucrez cu adolescenți. Au existat momente în care aceștia știau metoda de a provoca o reacție de furie. Așa că mă opream o clipă și respiram un pic. Uneori simțeam că am pe umăr un antrenor personal care spunea: sau ai putea să faci altfel. Asta a fost uimitor. Am reușit să nu răspund așa cum se așteptau copiii, ci să le dau un exemplu legat de modul în care poți reacționa cu grijă, nu ca un părinte isteric. Ce simți?
Poate că te simți mai calm sau mai echilibrat. Acest simplu exercițiu de focalizare asupra inimii e doar primul pas către o nouă relație cu inima ta. Și vor mai urma. Da, inima biologică face mai multe decât ți-ai imaginat. Recent, neurocardiologii au făcut o descoperire extraordinară. Aceea că inima are un sistem nervos independent. Acest complex sistem a fost numit creierul inimii. El trimite mesaje către creier, care sunt transmise către amigdală, centrul de procesare a emoțiilor, către talamus, care sincronicizează funcțiile corticale și afectează centrii cerebrali, responsabili cu claritatea în gândire și luarea deciziilor. Și creierul trimite semnale către inimă, în general, pentru modificarea pulsului. Dar când cercetătorii analizează traficul de informații din corp, văd clar că inima trimite către creier mai multe informații decât primește. Funcția creierului depinde strâns de aceste informații. Inima și creierul se află în comunicare constantă. Inima vorbește cel mai mult. Iată încă un fapt științific interesant. Inima este un organ electric, ce produce cea mai puternică sursă de bioelectricitate ritmică. Această energie pătrunde în fiecare celulă din corp. Inima produce destulă energie electrică cât să creeze un câmp magnetic, care înconjoară corpul la 360 de grade și se extinde dincolo de piele către exterior, pe o rază măsurabilă de circa un metru. Câmpurile magnetice conțin informații. Acestea sunt fixate pe emoții, prin ceea ce simțim. Apoi devine și mai interesant. Câmpurile magnetice interacționează, fac schimb de informații. Cum îți afectează câmpul meu magnetic pe al tău și viceversa? O analogie foarte bună ar fi telefoanele mobile. Telefonul generează un câmp electromagnetic. Acesta transportă informațiile precum vocea, pozele sau mesajele. Când vorbesc despre câmpul magnetic al inimii, mă refer la același lucru. Putem măsura ușor faptul că emanăm aceste câmpuri magnetice, iar sistemele noastre nervoase sunt acordate la aceste câmpuri și primesc informații de la altele. Deci există un sistem real de comunicare electromagnetică, ce se transmite permanent între oameni. Un alt motiv important pentru înțelegerea comunicării energetice care se produce între oameni e comunicarea greșită. Una dintre cele mai mari surse de stres între oameni e atunci când spunem un lucru, dar câmpul nostru spune altceva. Asta duce la deconectare și la confuzie, deoarece cuvintele spun un lucru, dar am transmis un alt semnal prin sistemul energetic. Când comunicarea dintre inimă, corp și creier funcționează bine, putem intra într-o stare de sincronizare cu noi înșine, o stare de coerență înaltă. Ce e coerența și de ce e importantă? Este o stare sănătoasă, măsurabilă. Termenul se referă la alinierea dintre inimă, minte și emoții. Coerența înaltă e benefică, e o stare sănătoasă, care ne regenerează. Ea contribuie direct la creșterea echilibrului emoțional, sănătate, accesul la intuiție, îmbunătățirea funcțiilor mentale, gândirea de ansamblu, memoria, îmbunătățirea timpului de reacție și a coordonării. Coerența deseori e declanșată de experiența unor emoții regenerative, înălțătoare, ca cele asociate cu calitățile inimii, precum iubirea, grija, aprecierea și compasiunea, și ne ajută să generăm mai multe dintre aceste calități ale inimii. Coerența poate fi măsurată utilizând tehnologie care măsoară schimbările de bătăi ale pulsului inimii, precum instructorul HeartMath pentru echilibru interior. Metoda se numește analiză a variabilității pulsului cardiac. Ea măsoară modificările naturale ale pulsului inimii. Coerența e un termen larg ce include multe aspecte,
precum sincronizarea și mulți alți termeni folosiți în fizică. Coerența implică că părțile unui sistem, precum cele din corp, comunică. Trebuie să existe comunicare. Și că acele sisteme din diferitele părți ale corpului cooperează într-un mod armonios și eficient din punct de vedere energetic. În medicină, termenul complet este coerență psihofiziologică, adică este atât fizică cât și psihologică. La nivel fizic, în stare de coerență, toate sistemele majore sunt sincronizate cu un tipar ordonat al pulsului cardiac, respirația, digestia, reacția sistemului imunitar, reacția hormonală, funcțiile creierului. Toate se sincronizează. Aceasta este o stare foarte sănătoasă, dar și una de înaltă performanță. Sistemele colaborează bine, se conservă energie, viteza de reacție crește, se schimbă câmpul vizual. Toate astea se întâmplă când ajungem în starea de coerență. Asta nu ne îmbunătățește doar funcțiile mentale, ci și sistemul nervos autonom, care controlează 90% din reacțiile involuntare, de la hormoni, la reacțiile imunitare, calitatea somnului și digestia. Dacă sincronizăm toate sistemele și le menținem coerente, avem mai multă sănătate, bunăstare, claritate și o conectare mai bună cu noi înșine și cu ceilalți. Astfel gestionăm situațiile exterioare stresante mult mai ușor și mai calm. Ceea ce se petrece în exterior nu ne mai cauzează atâta stres, fiindcă sistemele interne sunt sincronizate și coerente. Acum urmează partea psihologică. Coerența e declanșată natural când avem o emoție înaltă, regenerativă, precum calitățile inimii. Când sunt mai apreciativ, voi fi, natural, mai coerent. Când am grijă de un om, în loc să-l judec, voi fi mai coerent în mod natural. Aceasta e starea naturală de rezonanță a corpului. Iar iubirea, grija, compasiunea, aceste calități ale iubirii sunt ca un combustibil și ajută la crearea stării. Emoțiile stresante creează un tipar haotic de variabilitate a pulsului și coerență scăzută. Pulsul incoerent, generat de reacțiile emoționale, încep să ne blocheze capacitățile de gândire superioară. Aceasta ne întunecă judecata și abilitatea de a face alegeri bune. Emoțiile regenerative susțin, creează un tipar ordonat care indică o coerență înaltă. Când simțim emoții regenerative, sincere, bazate pe inimă, precum iubire, apreciere și compasiune, tiparul pulsului inimii devine în mod natural mai coerent. Aceste ritmuri coerente ale inimii trimit semnale creierului care activează funcțiile cerebrale superioare. Devenim mai deștepți. Vedeți voi, creierul e un mare câștigător atunci când suntem în coerență. Practicarea coerenței inimii, pentru doar câteva momente, mărește vibrația, ceea ce face intuiția inimii să-ți dicteze atitudinile, hotărârile și alegerile. Nu trebuie să fii permanent în stare perfectă de coerență. Efectul rezidual al practicii îți dă destulă coerență operațională, care îți conferă echilibru, sănătate emoțională și flux în comunicările și activitățile cotidiene. Te poți reseta folosind o tehnică de coerență a inimii. Oricând, energia începe să-ți cadă pe parcursul zilei. Prin această experiență, vei învăța să treci de la incoerență la coerență și vei obține o sănătate mai bună, claritate mentală și abilitatea de a te simți mai bine la nivel emoțional. Nu e așa de greu pe cât ai crede. Și în următorul capitol, vei învăța o tehnică simplă care te va ajuta să faci această trecere oricând și oriunde.